Ok, am dat drumul la înregistrare. O să-mi așez camera. Și o să ne jucăm cap și pajură și pentru asta o să fie nevoie să aveți camera pornită. Pentru că dacă votați cu cap, vă puneți mâinile pe cap și dacă nu, nu țineți mâinile pe cap, pentru că n-am cum să vă văd șoldurile. Și o să dau cu banul și să vedem la sfârșit câte persoane vor câștiga, cine va câștiga și se va scădea așa numărul. Ok, alegeți-vă cap sau pajură. Deci 4 persoane cap și restul pajură. Cap, bine. Hai să văd că e prima dată când arunc cu banul așa. E pajură. Uite. Și ea a zis pajură și fata asta. Deci e pajură. Ok, deci cine a mai rămas? Ridicați mâna. Deci Daria și Ana. Și atât, doar voi două ați rămas? Ok. Arunc din nou cu banul ăsta, că nu prea știu. Ce? Și Melissa. Și Melissa, da. Eu, da. Cred că nu știu cum să arunc, să arunc bine cu banul. E cap. Stai că voi n-ați votat, nu? Nu. Bine, vă las să votați, scuze. Votați voi. Fetele care au rămas. Ana, tu ai rămas cu Daria și cu... Eu tot pajură. Ok, bine, tu tot pajură. Deci ia în cap și le dau pajură. Nu știu cum să arunc cu banul. Eu cum face. E cap. E cap. Deci Ana a câștigat. Ce faceți și voi la grup, da? Dacă am noroc în seara asta. Da. Să exersați cu aruncătura, că eu nu prea știu cum să arunc. Adică la mine se aruncă bine pe masă, nu pe mână. Să exersați asta. Vreți să mai jucăm o dată? Bine, ok. Hai, alegeți-vă cap sau pajură. Hai să se și eu cu banul. Hai, alegeți-vă până pierd eu banii. Alegeți-vă. Nu se nu vă zic cât de-a picat banul. Deci, hai să arunc așa. Nu știu cum să arunc cu banul, sfătuiți-mă. Deci, credeți-mă că a picat cap. Uite, 50 bani. Cap. Ok. Melissa, ce ai ales? Nu știu dacă ai mai ales ceva. Ok, persoanele care au rămas cu cap. Aruncăm încă o dată. Hai, alegeți-vă. Alegeți-vă. Cap sau pajură, cap sau pajură, cap sau pajură. Deci... Așa. Tot cap. Așa că, cine a câștigat? Nimeni? Estera. Estera, bravo. M-am păcălit? Mai trebuie să deschid microfonul. Ok. Era altcineva. Dar nu mai știu. Parcă Eva. Eva, te-ai câștigat? Bravo. Deci, ca să iasă bine jocul, trebuie să învățați să aruncați cu banul în fața la cameră. Și hai să ne rugăm, fetelor. O să mă adresez acum la voi cu fetelor. Vrea cineva să se roage? Hai, ridică cineva mâna? Poți să mă rog eu că am provocarea de făcut. Bine. Să un pic. Doamne, Tată, vin și înainte ta și îți mulțumesc pentru ziua aceasta, îți mulțumesc pentru binecuvântarea de a ne vedea în seara aceasta, îți mulțumesc pentru fetele care au putut intra, mulțumim pentru timpul pe care ne-l acord și te rugăm să binecuvinte și să ne binecuvântezi Tu și îți mulțumesc pentru tot. Amin. Amin. Eva, vrei să spui ceva, nu? Ne înveți tu cum să arunci cu banul? Cum să aruncăm cu banul? Da. Hai, Eva, arată-ne. Păi, întâi ții mâna așa, după care duci mâna așa și duci mâna așa, ca atunci când poți să faci așa, să faci așa, imediat. Așa. Faci chestia asta de câteva ori,
după care pui aici, nu știu cum să zic, e ca un fel de pod așa. Pui așa și faci așa. Păi da, dar ideea e să-ți pice în palmă ca să vii și la cameră. Stai. Dacă ne-mi bate. Pui așa și pe care vezi. Pajura a ieșit. Aha. Ok. Deci, am de reținut. Ok, mulțumim, Eva. Acum Iulia are ceva să ne împărtășească. Mulțumesc că am luat microfonul. Nu știu cum se zice. Sper să nu se întrerupă, că la mine nu prea e semnal aici. Am nevoie... am citit ceva săptămâna asta ce mi-a plăcut foarte mult și am vrut să împărtășesc cu voi. Este dintr-un pasaj mega, ultra, giga cunoscut, și anume Psalmul 139. Așa că are cineva Biblia lângă ea să citească primele 6 versete? Am eu. Hai, citește-le tu, Sorina. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele. Căci nu mi-ajunge cuvântul pe limbă și Tu, Doamne, îl cunoști în totul. Tu mă înconjuri pe dinapoi și pe dinainte și îți pui mâna peste mine. O știință atât de minunată este mai presus de puterile mele. Este prea înaltă ca să pot pricepe. La așa se citit? Da, inclusiv. Ok. Nu știu care dintre voi știți, eu în general atunci când citesc Biblia, acum am apucat să o studiez oarecum și folosesc comentariul ăsta pe Vechiul Testament și mi-a plăcut foarte mult câteva cuvinte pe care le-au spus, pe care le spunea aici cel care a scris legat de acest psalm. Și doar o să citesc ce este aici. Nu este vreun lucru pe care să nu-l știe El. Deși nemărginit și glorios este universul, El cunoaște istoria eternă a fiecărui bob de nisip. El ne-a căutat și ne-a cunoscut. Cuvintele și faptele, gândurile și motivele, nu este vreun lucru legat de noi pe care să nu-l cunoască El. El știe când ne așezăm, să ne odihnim și când ne ridicăm să ne apucăm de diverse activități ale vieții. El știe ce gândim, ba chiar dinainte știe ce vom gândi. El ne vede când umblăm și când stăm culcați. Cu alte cuvinte, El veghează în permanență asupra noastră. Niciuna dintre căile noastre nu este ascunsă. El știe ce vom spune înainte de a rosti cuvintele respective. Viitorul, ca și trecutul, îi sunt complet descoperite. Întotdeauna, în orice timp, mâna sa este pusă protector asupra noastră. Și, bine, sunt mult mai multe. Eu am citit printre rânduri doar ce mi-am subliniat legat de versetele astea. Pe mine m-a încurajat mult de tot să văd în fiecare că El știe absolut totul și că El are absolut toate lucrurile în control și că veghează și mâna Lui este protector asupra noastră. Nu știu dacă v-ați... Eva știu sigur că îi place să facă chestiile astea când se joacă cu un puișor așa, sau cu ceva foarte mic de obicei, sau când ia un gândăcel sau ceva și îl ții în mâna ta și îl acoperi ca să nu scape. Știi? Și hai să-l ții acolo ca să-l ții în siguranță, să nu scapi. Și cam așa mă gândesc că ne ține Dumnezeu pe noi de multe ori și noi trebuie doar să realizăm cât de protejați suntem de El și că în mâna Lui suntem în siguranță în fiecare moment. Mulțumim, Iulia. Eu stau să strănut. Până atunci, Bianca o să ne prezinte metoda de evangelizare cu 3 cercuri. Până atunci eu strănut. Mă chinui. Imediat. Se vede, nu? Da. Stați un pic. Ok. Aceasta este lumea în care trăim noi, o lume de păcat, dar totodată în această lume vedem și
lucruri mici care ne adună o plăcere. De exemplu, când, nu știu, mănânci o înghețată, când te plimbi cu prietenii, lucruri mici care îți fac ție plăcere. Toate acestea fac parte din lumea perfectă pe care a creat Dumnezeu pentru noi. Aceasta este lumea pe care a creat-o El pentru noi, pentru copiii săi, dar omul, alegând să păcătuiască, a părăsit lumea perfectă și a ajuns în această lume distrusă, în care oamenii, prin bani, prin faimă și prin multe alte lucruri păcătoase, vor să ajungă din nou în lumea perfectă, dar lucrurile acestea nu le aduc decât fericire de moment. Și totul se termină aici? Nu. Dumnezeu a găsit un plan pentru a ne salva și l-a trimis pe Fiul Său Iisus să moară pentru noi pe cruce. A fost îngropat, iar a treia zi a înviat. De ce? Ca noi, prin credință și acceptare, să punem pe El Domn în viața noastră și prin credință noi să fim salvați și să ajungem înapoi în lumea perfectă pe care Dumnezeu a făcut-o pentru noi. Ce urmează? Rugăciunea. Rugăciunea este importantă pentru că prin rugăciune comunici cu Dumnezeu și este important să ții legătura cu El. Biserica. Este important să mergi la biserică și acolo să ai părtășie cu alți frați. Biblia. Din Biblie descoperi planul lui Dumnezeu și îl descoperi pe El și afli mai multe lucruri despre El și împărtășește. Dacă ai auzit această veste, spune-o și altuia, ca și persoana respectivă sau persoanele să audă această veste, ca și ele la rândul lor să facă același lucru. Mulțumim, Bianca. Acum Eva o să ne spună mărturia ei. Eu mi-am făcut-o aici. Am rescris-o pentru că pe cealaltă am pierdut-o, să o pun aici ca să nu mă încurc și voi începe. Poate și cred că și tu, ca mine, te-ai născut într-o familie de creștini. Eu eram un îngeraș. Hai, nici chiar așa. Dar atunci când nu eram pe lângă prietenii mei creștini, eram cu totul altfel. Colegii mei mă purtam foarte, foarte urât. Poate nu vă vine să credeți, dar eu înjuram, vorbeam urât, jigneam foarte, foarte mult, deși unii nu știu pentru că n-am zis la nimeni. Eram necreștină, dar atunci când mergeam la biserică eram, nici chiar îngeraș, dar eram mult mai bine decât eram în mediul meu natural, ca să zic așa. Atunci când eram cu prietenii mei eram sălbatică, așa se poate spune despre mine. La biserică vorbeam frumos, nu înjuram, se putea spune că eram jumătate înger și jumătate drăgușor. Practic, eram eu nevăzută de prietenii mei când eram la biserică. În vara anului 2019, când 2020, cred, am mers în tabăra mea, pentru că pe atunci așa se numea, acum se numește Misiune în Acțiune, pentru cei care nu știu. Follow acolo! Am fost la tabăra mea și atunci m-am schimbat radical. Știu că era într-o seară, eram la capelă și Iulian a zis ceva ce eu niciodată nu voi uita și nici n-am uitat și niciodată nu voi uita. A zis, ne-a întrebat pe toți, vrei să fii o vioară în mâna Domnului? Atunci m-am gândit, stai așa o clipă, păi dar eu sunt deja mă controlează. Dar eu nu înțelesesem chiar atunci
că eu nu eram de fapt o păpușă de teatru și că el mă controla. Eu asta știam pe atunci, adică asta credeam. Dar când am ajuns acasă, mi-am dat seama, pentru că era, nu știu, nu mai știu sigur ce mi-a amintit de vorbele lui Iulian, dar m-am gândit la asta în sufletul meu și el practic s-a cutremurat în mine. Am început să lăcrimez și nimeni nu și-a dat seama pentru că știu să plâng și fără sunet. Eram o fată schimbată radical. Atunci mi-am dat seama că Dumnezeu chiar a murit pentru mine, adică credeam că tot așa a murit ca să împlinească profeția, că ok, trebuia să fie asta făcut, că oricum ne salva pe noi, oricum eram salvați. Era asta de dinainte, toată chestia era un show. Eu așa mă gândeam pe atunci. Dar nu era așa. Și mi-am dat seama, la un moment dat. După aceea, m-am reîntors la școală și nu mai vorbeam urât, nu mai jigneam și nu mai simțeam acea voce care spunea înjură, nimeni nu te vede, nimeni nu-ți face nimic, în niciun caz. Dacă voi mai face păcate în continuare, nu va fi bine pentru nimeni, pentru că și eu la rândul meu influențez pe alții. Îmi fac practic rău singură. Bine, recunosc că eram și influențată de unii, dar eu mă influențam pe mine cel mai mult. Și așa că am pierdut. Nu mă mai purtam urât. Dezgustător se putea spune că mă purtam. La un moment dat, după o săptămână, colegii mei au realizat, băi, dar vezi, fata asta nu mai vorbește urât, nu mai e ca noi. Și atunci au început să se îndepărteze de mine. Să zică, măi, aoleu, nu știu, s-a pocăit, nu știu ce a făcut. Cred că s-a pocăit, cred că așa se explică schimbarea radicală. Păi la acum era ea, acum cât, 10 zile, nici nu o mai recunoști. Am ascultat și eu, practic, dezbaterea colegilor mei. Și eu mi-am dat seama că chiar nu mai simțeam acea voce care zicea în continuu, hai, nu-ți face nimeni nimic, fă și tu ceva rău, că nu plătești cu nimic. Am mai spus asta odată. Și atunci mi-am dat seama de ceva. Nu trebuie să-mi fie rușine de ceea ce sunt și nu trebuie să mă schimb pentru nimeni. Adică dacă ei vor să fiu rea și cu un comportament dezgustător, ei, e treaba lor, e opinia lor, dar eu nu o să mă schimb așa pentru ei, pentru că eu deja am luat o decizie și nu vreau să îl mai trădesc pe Dumnezeu, pentru că eu, practic, în tot timpul acela, eu mai mult l-am trădat, l-am rănit pe Dumnezeu, pentru că eu credeam că El mă controlează și că sunt o marionetă, dar, de fapt, nu era așa. Și nici acum nu mai simt nevoia să înjur. Am foarte mulți prieteni care înjură și vorbesc urât și fac lucruri nemaipomenite, se poate spune. Dar eu nu mă iau după ei, adică la un moment dat simțeam chestia asta, băi, hai să mă iau și după ei că nu învățez nimic. Hai că mă iau și după ei, că, na, de ce nu? Îți mai cunoscut în școală. Și m-am gândit până la urmă, păi, la ce te ajută asta? Oricum, mi se aruncă cu flori în față, adică... Și atunci mi-am dat seama, băi, gata. Cam atât. Mulțumim, Eva. Acum să propui pe cineva care să spună mărturia data viitoare dintre cei care nu au spus-o. Cei care nu au spus până acum mărturia lor personală să ridice mâna în chat. Toată lumea a spus? Ana,
Tu mai ți-ai spus mărturia. Eva? O provoci pe Ana? Da. Ok. Și Bianca, să provoci pe cineva care să prezinte data viitoare metoda de evangelizare. Dintre persoanele care nu au prezentat trei cercuri până acum. Ridicați mâna cei care nu ați prezentat. Da. Tot Ana. Și mai e cineva care nu a prezentat? Și Ștefi. Da, Ana. Pentru țină pe amândouă, ce să mai ai. Bianca. Deci Ana și Ștefi? Da. Păi atunci Ștefi, ca să nu fie Ana cu amândouă. Ok. Dacă aveți ceva de împărtășit de la grup, de la metoda de evangelizare sau, nu știu, drumul roman, trei cercuri, ceva ce v-a încurajat, cum v-a încurajat pe voi Dumnezeu prin asta sau pe participanții voștri, puteți să deschideți microfonul și să spuneți. Am eu mai multe chestii de zis. Noi am avut ultima întâlnire sâmbătă trecută și am avut destule persoane care am intrat, au fost cam 6 sau 7. A fost foarte frumos, a fost așa puțin cam trist, toată lumea era destul de tristă că o să se termine, dar încă au mai continuat să vorbească și au mai vorbit pe grupul de pe WhatsApp și mai trimit când au vreo meditație mai interesantă, mai trimit pe grup. Asta o idee de la grup. Și am citit și ceva săptămâna asta ceva care m-a ajutat pe mine și m-a motivat și am zis să vă împărtășesc și vouă, poate vă ajută și pe voi. Fac un studiu și asta a fost la ziua de luni. Erau câteva cuvinte de încurajare și o să vă zic mai multe versete, dacă vreți să vă dați trimiterile, să le căutați, pot să le scriu și în chat. Eu o să citesc doar 2 dintre ele. Isaia 43:4 spune așa: pentru că ești prețios în ochii mei și onorat și pentru că te iubesc, voi da pentru tine oameni și popoare în schimbul vieții tale. Și pe mine m-a încurajat foarte mult versetul ăsta și m-a făcut să înțeleg foarte bine că Dumnezeu mă vede foarte prețioasă și că în ochii Lui sunt prețioasă și că El mă iubește și pentru asta sunt onorată. Era un lucru pe care nu-l meritam, dar l-am primit. Un alt verset este Psalmul 139. Am crezut că o să spună Iulia versetul ăsta și eram să nu zic că vreau să-l zic eu. Psalmul 139:14, în care ni se spune că suntem niște făpturi minunate. Nu o să citesc tot versetul, probabil îl știți. Și tot la fel m-a încurajat foarte mult și mereu când am vreun gând de nu am să fac nici asta, poate nu mă pricep, nu sunt bună de nimic, nu știu ce, versetul ăsta pe mine mă ajută foarte mult să-mi amintească că sunt o făptură minunată. Un alt verset este Ieremia 29:11. Asta o să vi-l citesc, că mi-a plăcut și mie mult. Căci eu știu gândurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul, gânduri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o nădejde. Și versetul ăsta mi-a plăcut mult, cum vă întrebați. Tot la fel, m-a încurajat foarte mult și m-a ajutat să-mi dau seama că Dumnezeu știe viitorul meu și nu trebuie să mai fac griji cu ce o să se întâmple mâine sau așa. Și mai sunt și versetele din Romani 8:16 și Luca 12:6 și 7. Și astea au fost versetele mele. Versetele pe care le-am citit în ale mele. Foarte bună, Estera. Mulțumim, Daria. Le-ai spus pe toate, nu? Ai zis că aveai unele de lăsat în chat, nu? Da, tu ai zis că o să lași în chat versetele sau ceva de ele. Da, acum scriu acum. Ok. Altcineva, dacă mai are ceva de împărtășit. Probabil l-ați terminat și cu grupele și poate acum pe final s-a întâmplat ceva ce v-a încurajat. Mulțumim, Daria. Nu v-a încurajat nimic. Descurajaților. O să vă spun eu ceva ce m-a încurajat pe mine. Eu am dat mesaj pe grup, pentru că am și spus la întâlnirea cu cei din grup, referitor la metoda de evangelizare.
3 cercuri, că e nevoie doar ca să ne vedem în privat și să le explic și apoi să-mi explice ei mie după ce au înțeles și așa mai departe. Și a trecut o săptămână și ceva și doar 2 persoane mi-au spus săptămâna trecută, sâmbătă sau vineri, că vor. Pe o fată am întrebat eu, fiindcă vorbeam cu ea mai des, și un alt băiat mi-a spus el că mi-a dat mesaj în privat și după am rămas așa, după ziua de marți, zic, nu prea văd oamenii ăștia să le explic, poate nu vor să se folosească de unealta asta sau mă tot întrebam așa și eram puțin fără speranță. Și astăzi mi-a dat mesaj o fată de la grup că vrea și ea să ne întâlnim, să-i explic, își dorește și sticker-ul. Apoi m-am întâlnit astăzi cu ea și am pornit și camera, am vorbit și mai multe chestii, m-am încurajat referitor la, pe lângă tot ce am vorbit despre metoda asta de evangelizare, mi-a spus că o să folosească asta și când va face cu copii, eventual schema respectivă sau așa, pentru că se ocupă cu copiii de la biserică. Și am avut așa o discuție prietenească, după m-am încurajat referitor la licență pentru că este mai mare decât mine ce a trecut pe acolo. Mi-a dat sfaturi din astea. Știți voi, să fiu mai, să studiez, să depun ceva efort și chiar m-am bucurat de relația pe care am reușit să o creez cu ea în timp. Chiar dacă nu am vorbit chestii foarte personale și foarte des, dar am vorbit de câteva dăți bune la telefon și am vorbit doar conversații peste 20 de minute și chiar m-am încurajat în primul rând faptul că și-a dorit să ne întâlnim ca să povestim despre metoda cu 3 cercuri. Voi și alte încurajări mai aveți. Ok, dacă nu aveți, aș vrea să vă întreb care este situația la grupul nostru cu metoda asta cu 3 cercuri. Dacă ați arătat-o liderilor, celorlalți 2 lideri, și dacă ați prezentat-o la grup și dacă sunt persoane cu care ați făcut 1 la 1 treaba asta, persoane care deja au învățat. Mai întâi să vă întreb de lideri. Toată lumea de aici a prezentat liderilor? Nicolas, da, Eva, nu, Daria. Vreau să zic, noi trebuia să ne vedem, numai că mi-au dat mesaj că o știu deja și atunci au zis că n-ar mai fi nevoie să o facem, deci am prezentat-o la grup doar. Ok. Să ți-o arate dacă o știu. Îi spui că dacă comentează ceva, spui că așa ne-a zis Iulia. O știi bine, foarte bine. Hai să ne întâlnim să ne prezinți. Ok, și altcineva? Eva, nu, cred că probabil Eva, cred că ar trebui să te întâlnești totuși cu el, să le arăți. Ruben, de exemplu, care e lider la tine, a făcut cu mine, i-am arătat eu, a rămas să-mi arate el. Dar întâlnește-te cu el și cu Denisa și vorbi despre asta, chiar dacă s-a terminat. Nu așa, Iulia? Ok. Ana, ai zis că da, și la grup și cu liderii? Acum săptămâna asta trebuie să mă întâlnesc cu o fată, să-i prezint 1 la 1 și să prezinte la grup. Ea sau da. Da, ea să o prezinte la grup. Eu am prezentat-o. Și ok. Cred că poți face asta și în privat cu cei care vor și tot în privat să-ți arate, nu cred că e nevoie neapărat, pentru că așa am făcut eu inițial și apoi am rectificat și le-am zis că le arăt în privat și tot în privat o să ne arate și mie. Deci Daria mi-a zis, Eva mi-a zis, cine mi-a mai zis? Ana, tu mi-ai zis. Ștefi? Am prezentat consilierilor și am prezentat și la 1 la 1 încă nu, dar o să lansez propunerea. Ok, de la grup și... Bianca? Da, am prezentat-o și la grup și 1 la 1 n-am făcut pentru că gen n-a fost nimeni interesat și da.
Eva, tu ai zis că n-ai făcut la grup, nu? Ok. Melissa. Nu știu dacă ne aude. Nicolas. O întrebare, că acum am revenit un pic, am fost plecat, chemat. Poți un pic să repeți? Da. Cum stai cu metoda cu prezentarea metodei cu 3 cercuri față de lideri și Am prezentat-o la lideri. Încă suntem la drumul romani cu versetele. Ok. Doar liderilor. Nu știu dacă Melissa ne aude. Eva, de ce nu ai prezentat? Metoda cu 3 cercuri? Da. Păi n-am avut când, pentru că, de exemplu, marți a trebuit să începem cu jumătate de oră, 40 de minute înainte, pentru că n-am avut timp și tot am terminat la 8 jumate, 9. Da, știu asta. Fetele nu au avut cu cine să facă 1 la 1. Ana, așa. Daria ne-a justificat, deci a mai rămas doar Melissa, nu știu dacă e cu noi, nu e. Dacă ar fi fost, ar fi zis. Sunt. Atunci ia zi-ne cum e situația cu 3 cercuri la tine. Cu metoda cu 3 cercuri. Le-ai arătat liderilor la grup și persoanelor individual? Nu, pentru că mai avem puțin din drumul romani. Și după aia am înțeles că trebuie să le arăt. Ok, deci n-a terminat drumul romani. Nu. Ok. Dar mai avem puțin. Ok. Acum cineva o să ne prezinte metoda cu 3 cercuri. Ca să știți și voi. Nu știu dacă știți cine este persoana aia care să vă prezinte, dar eu sunt persoana mea. Numai puțin, fac share screen și o să vă arăt cum să prezentați metoda de evangelizare cu 3 cercuri. Cum să prezentați Evanghelia într-un mod creativ. Ok, dacă mi s-ar încărca și aici pe asta, aș putea să vă și prezint. Nu știu cât de bine se vede la voi, de la mine încă se încarcă. Dau acum prezentare, să vedeți aici. Scrie Mia cum să împărtășești Evanghelia într-un mod creativ. Așa de wow. Mi s-ar încărca laptopul meu mai repede, v-aș prezenta și mai repede, dar vă rog, aveți răbdare, nu fiți atât de nerăbdători, știu că abia așteptați, dar trebuie să așteptăm după laptop. Dar stați liniștiți, clar o să vă arăt. Acum încerc să vorbesc ca să nu... ca să acopăr momentul de tăcere cât se încarcă laptop. Și acum o să dau drumul la prezentare și să fie cea mai entuziasmantă prezentare și cea mai wow. Cum să împărtășești Evanghelia într-un mod creativ. Noi trăim într-o lume care este tristă, zbuciumată, în care se întâmplă evenimente tragice, în care sunt, nu știu, războaie, fel de lucruri rele, violuri, minciună, tristețe și multe alte lucruri neplăcute. În același timp, în lumea asta putem să găsim lucruri frumoase, cum e zâmbetul unui bebeluș, cum sunt relațiile uneori sincere între oameni, poate vedeți urmă de speranță, nu știu, atunci când se întâmplă ceva. Sunt lucruri frumoase în lumea asta care ne trimit la gândul că există ceva care e mult mai presus de lucrurile astea, de durerea din lume. Există ceva care e incredibil și nemai văzut. Biblia ne spune că Dumnezeu a creat o lume fără greșeală și scopul inițial pe care l-a avut El atunci când a creat omul e să aibă o relație personală cu El și ca omul să-L glorifice. Dar omul a ales să nu asculte de Dumnezeu. Omul l-a ignorat pe Dumnezeu, i-a întors spatele și a fugit de Creatorul lui și s-a îndepărtat de scopul inițial pentru care Dumnezeu l-a creat.
Oamenii, într-un mod egoist, caută să facă lucrurile așa cum cred ei mai bine, cum îi taie pe ei capul, dar, de fapt, lucrul ăsta este numit în Biblie că este păcat. Noi, păcătuind, ne schimbăm menirea pe care Dumnezeu ne-a dat-o. După cum te știți, consecința păcatului este moartea și separarea de Dumnezeu, dar astea pentru o veșnicie, nu doar pentru un moment. În Roman 3:23, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că toți au păcătuit și sunt lipsiți de slavă lui Dumnezeu, și Roman 6:23 ne spune că plata păcatului este moartea. Aflat în această lume fără scăpare, omul caută să își găsească fericirea în diverse modalități, poate prin băutură, prin droguri, prin relații nepotrivite, prin minciună, prin diverse lucruri care îi aduc o fericire de moment, dar de fapt, după ce momentele alea trec, omul ajunge să se simtă într-o stare de tristețe care îl duce la depresie, iar apoi depresia îl împinge în brațele morți și de acolo nu mai are scăpare. Dar ne gândim dacă e totul pierdut. Nu, nu este totul pierdut, pentru că Domnul Iisus Hristos a venit pe pământ și a luat asupra lui toate păcatele noastre pe cruce, le-a luat și rușinea noastră și a plătit prin moartea sa un lucru pe care noi nu l-am fi putut face. A plătit salvarea noastră, pentru salvarea noastră și apoi a înviat dintre cei morți și ca noi să putem fi restaurați la o relație personală cu Dumnezeu pe care El a avut-o inițial pentru noi. În Ioan 3:16 Dumnezeu ne spune: fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea că a dat pe singurul lui Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Pur și simplu, faptul că auzi aceste vești bune și felul în care Dumnezeu a plătit pentru noi și dragostea lui mare, nu este de ajuns. Trebuie să venim înaintea Lui, să recunoaștem că suntem păcătoși. Noi avem nevoie de El să ne salveze, pentru că asta este un lucru pe care noi singuri nu îl putem face. În faptul că El a înviat ne-a oferit o ușă de scăpare. Și ca să folosim acea ușă, noi trebuie să spunem nu păcatului, să întoarcem spatele și să credem că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și că Dumnezeu L-a înviat din morți și să-L primim în viața noastră, ca să domnească, să fie de aici și coroana aceasta. Nu-mi place să specific lucrul ăsta. Să facem pe El Domn și Mântuitor în viața noastră. În Marcu 1:15b ni se spune: pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. În Efeseni 2:8 și 9, căci prin har ați fost mântuiți prin credință și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu, nu prin fapte ca să nu se laude nimeni. De aici este darul lui Dumnezeu pentru care nu trebuie să plătim sau să muncim în vreun fel pentru lucrul ăsta. Nu trebuie să facem fapte pentru a primi mântuirea. Și e foarte simplu, dacă mărturisești cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi din inima ta că Dumnezeu L-a înviat din morți, vei fi mântuit. Atunci când Dumnezeu stabilește relația noastră cu El, atunci noi ajungem din nou la scopul pe care Dumnezeu l-a avut când ne-a creat, avem o relație personală cu El, atunci când El este credincios și ne iartă și ne-a dat și Duhul Sfânt, ca să ne descopere planul Lui și siguranța că Dumnezeu este în viața noastră și ne-a dat și siguranța vieții veșnice. Deci, acceptarea adevărului lui Dumnezeu ne îndreaptă pașii spre El. Căci noi suntem lucrarea Lui și am fost zidiți în Hristos Iisus pentru faptele bune pe care Dumnezeu le-a pregătit mai înainte ca să umblăm în ele. Acum că ai auzit aceste vești bune, Domnul vrea să răspunzi, să te rogi lui Dumnezeu, cerând iertare pentru păcatele tale. Aceasta este și povestea mea. Ce urmează? Rugăciunea și Biblia. Vorbește cu Dumnezeu, El îți va descoperi planul său. Biserica locală face parte din familia lui Dumnezeu și poți merge la o biserică în care Dumnezeu este înălțat și să spui și altora această veste bună pe care tu ai primit-o și ai aflat-o și primit-o. Acum este rândul tău. Data viitoare poți spune și tu această veste bună într-un mod creativ.
Și dacă mai este cineva care nu a spus până acum, nu a prezentat până acum, să spună, Ana, tu o să prezinți, nu? Ok, și altcineva? Nu mai este altcineva? Atunci înseamnă că nu am pe cine propune. Estera a fugit, nu ne va mai spune mărturia ei, dar data viitoare cu siguranță și-o va spune. Și dacă aveți ceva de împărtășit de la ora liniștită, sau un lucru care s-a întâmplat săptămâna asta, s-a întâmplat un lucru bun, nu știu. Bunicul tău, vă spun eu de mine, bunicul meu a fost la analize și a trebuit să facă un INR pe care nu l-a făcut de un an de zile și de obicei îl făcea lună de lună și a fost la analize, le-a făcut și a ieșit chiar bine. Și apoi a fost la doctor și a aflat că, trebuie să opereze la ochi, dar nu este un lucru grav. Până acum a fost de 2 ori la doctor, a fost la analize și la control la oftalmolog și chiar se simte bine, adică simt că nu a luat nimic de pe acolo. Asta e un lucru care s-a întâmplat de curând la mine. La voi ce s-a întâmplat? Sau ce ați citit la ora liniștită? Hai, da, vă rog, nu vă mai aglomerați atât, adică știu că sunteți prea entuziasmați pentru ce vi se întâmplă, pentru așa, dar hai, Ștefi. Eu am citit recent într-o carte că nu știam asta. Dumnezeu în Biblie, în toată Biblia, are pentru noi peste 7400 de promisiuni. Și asta mi s-a părut super bine. Eu n-am și înțeles. încurajator. Are ce? Nu s-a auzit? Eu n-am înțeles. Ceilalți cred că au înțeles, dar cred că eu n-am înțeles. Am spus că în Biblie Dumnezeu are pentru noi peste 7400 de promisiuni. Și asta mi s-a părut super fain și încurajator. Gata, acum am înțeles. Da, chiar e. Mulțumim, Ștefi. Acum altcineva? Ok, atunci, ce să vă zic, data viitoare să știți că va trebui să vă pregătiți. Nu știu dacă v-ați obișnuit sau nu, dar de fiecare dată când ne întâlnim, Iulia sau eu avem chestia asta să împărtășim ceva și atunci, chiar astăzi discutam cu Ale, atunci când asculți o melodie sau te uiți la un film sau e un lucru wow, super tare, spui cuiva, băi, trebuie neapărat să te uiți, mi-a plăcut atât de mult sau lucruri de genul ăsta, nu poți să te abții. Și așa ar trebui să facem și când vine vorba de relația noastră personală cu Dumnezeu sau de vestirea Evangheliei. Dar, de fapt, noi nu tratăm asta cu atâta bucurie, poate cu cât am primit-o noi în momentul ăla sau cu câtă bucurie ar trebui să o împărtășim altora sau pur și simplu să împărtășim. Așa că, poate faceți asta, nu știu, poate și la grupul vostru, acum probabil o să aveți programul mai liber, în caz că încă vă mai întâlniți, dar ați terminat studiul, să faceți o chestie din asta, să împărtășiți, așa vă faceți și voi, nu știu, o chestie din asta să vă pregătiți, o să împărtășim ce am citit noi săptămâna asta, să fiu un pic cu ochii în patru la ceea ce citesc, să descoper ceva și să le împărtășesc lor ceea ce eu descoper, așa poate și ei își vor da drumul să fac același lucru, să se deprindă poate cu discuțiile în grup și așa mai departe. Așa că pregătiți-vă pentru dățile viitoare când ne vom mai vedea. Spun asta, Laura, nu știu ce ar putea să împărtășesc celor din grup, din câte am citit eu. Pentru că nu știu dacă e chiar neapărat faptul că ne luăm prin surprindere. Da, mai este încă o chestie. Ne vom vedea săptămâna viitoare, iar după săptămâna viitoare ne vom vedea o dată la 2 săptămâni. Dacă acum aveți vreo idee, dacă vă vine în cap, dacă nu, gândiți-vă și scrieți Iuliei niște idei pe care le aveți referitoare la ce ați dori să discutăm noi sau voi cu participanții voștri. Legătura trebuie menținută și de asta dorim să ne întâlnim și noi în continuare
și să vă întâlniți și voi în continuare cu cei din grupul vostru. Mai intrați, nu știu, poate intrați să vă jucați un joc și să vă rugați, sau poate intrați să împărtășiți ceva de la ora liniștită, ori poate Dumnezeu ți-a vorbit ție personal ceva la ora liniștită și cu ocazia aia te și întâlnești, vă rugați poate pentru o țară, poate vă jucați un joc, nu știu, cineva spune mărturia, faceți un program din ăsta, chiar dacă nu aveți studiu pe cartea Avram sau mai știu pe ce carte, faceți program obișnuit, poate cineva să zică mărturia, să împărtășiți Evanghelia, să jucați un joc și împărtășește cineva în loc de lecții ceva de la ora liniștită. Adică să țineți legătura, să țineți aproape, până la toamnă, cred că aveți destul timp să faceți lucrul ăsta, odată la 2 săptămâni, trece timpul și zboară. Dacă aveți vreo idee de temă, nu știu, ceva să discutăm, poate vă interesează, nu știu, să vorbea la o întâlnire genere despre lucruri nevăzute, iadul, raiul, nu știu, dau niște exemple de chestii. Nu neapărat să discutăm asta. Poate vă interesează problemele cu care se confruntă un adolescent, un tânăr, vârsta de 14 ani, ce se întâmplă, ce ți-ai fi dorit să-ți spună cineva și ție și ai aflat singur și vrei să spui și tu, la 14 ani fă lucrul ăla sau la 20 de ani fă lucrul ăla. Ceva ce v-ați fi dorit să știți, poate, nu știu. Ce ți-ai dorit să știi la vârsta asta sau cum să-ți organizezi mai bine timpul, cum să descoperi caracterul lui Dumnezeu mai bine, știi Biblia, știi dintr-o anumită perspectivă. Dacă aveți vreo idee de temă de discuție, să ne sugerați, să ne spuneți, adică spuneți Iuliei. Și cred că ne-ar prinde bine să profităm de timpul ăsta liber într-un mod productiv. Suntem pe Zoom aici, noi între noi. Ok, deci să vă gândiți și să, repet, cred că am repetat de câteva ori, scrieți Iuliei, să scrieți Iuliei, neapărat. Și mai vorbiți cu participanții la telefon, chiar dacă s-a terminat studiul, arătați-le că nu i-ați sunat pe parcurs doar pentru că era studiu și trebuia. Sunați și vedeți, băi, ce mai faci? Nu ne-am întâlnit așa de des, dar mă gândeam la tine. Cum merge cu lucru sau te apropii de examen, cum te pregătești, cum poți să mă rog pentru tine, lucruri de genul ăsta. Poate vă întâlniți doar să vă rugați pe Zoom sau te întâlnești doar cu 2-3 persoane. Faci și tu înainte un sondaj dacă crezi că nu ți intră lumea faci un Google Form din ăla, e foarte simplu, învăț dacă vreți. Cine vrea poate să intre seara asta. Și dacă pot mai multe persoane, vă întâlniți. Dacă vezi că spune o persoană, te poți întâlni cu persoana aia, dacă crezi că nu merită, nu te întâlnești. Și mai departe. Dacă aveți alte lucruri, mă gândeam că dacă aveți, nu știu, vreo concluzie după grup, după atâtea săptămâni de studiu, un lucru pe care l-ați învățat. Ia-ți, Bianca, ce ai învățat în 7-8 săptămâni de studiu sau câte au fost? Ce ți-a spus Dumnezeu săptămânile astea? Da, păi, în afară te-am învățat despre Avram la studiu, că da, despre asta a fost studiul. Am învățat să fiu constantă în ceea ce fac. Da, și să le ascult și pe ceilalți. Să le ascult opiniile, părerile. Da. Mulțumim, Bianca. Mă bucur că te-a ajutat în felul ăsta în grupul de studiu. Nicolas, tu? Ce să zic? Noi mai avem încă vreo câteva săptămâni, dar nu știu, chiar n-am nicio idee. Adică ne înțelegem chiar destul de bine, chiar foarte bine. Am văzut că le place foarte mult comunicarea și nu știu. Vă zic mai multe când De apropie de final. De la final. când termin. Bravo, atunci. Pare un pic entuziasmat și e de bine. Da. Păi noi suntem acolo, vreo câțiva. Când ne întâlnim, suntem acolo, vreo 10-11 persoane. Na. Știi că e un număr destul de bun. Nu e un număr mic pentru un grup ca asta. Da.
Cu versetele se descurcă. Bravo. Învățăm să ne ascultăm, să ne apreciem reciproc. Că asta e cel mai important. Să știi că e un lucru bun. Da. Pe rest nu vă mai întreb. Dar dacă vreți voi să vă oferiți, să spuneți ceva ce va învăța pe voi Dumnezeu în săptămânile astea de studiu, pe lângă studiul propriu-zis. Eva, ia spune-mi. Băi, eu am avut o prietenă dinainte de studiu care de multe ori nu neapărat că nu se purta adecvat, dar se purtea mai urâțel, ea de fel. Iar după acest studiu am văzut că oamenii se pot schimba radical. Asta e ce am învățat. Eu credeam că oamenii nu se schimbă niciodată, că o să rămână la fel, o să rămână așa cum sunt, trăi bun cum or fi, o să rămână așa. Dar acum, bine, din buni în răi se pot transforma oricând, dar de răi în buni e schimbare radicală. Asta a fost ce am învățat. Bravo, Eva! E lecție bună. Da. Iulia, dacă mai ai ceva de adăugat. Nu. Nope. Nimic. Vedeți că am tăcuți. Da. E un pic... Poate știți ce m-am gândit eu și vă zic așa, pe față, sincer. În timp ce vorbeam mai devreme, aveam impresia că vorbesc așa, cum vorbește un profesor de-al meu de care nu-mi place cum predă, pentru că e prea sec, prea lent, prea așa, pe un anumit ton. Nu are nicio chestie din astea sus, jos. Cam ca toți profesorii, vorbesc singur. Nu. Zic eu că nu. Asta al meu chiar vorbește singur. În fine, și mă gândeam, zic, încep să semăn cu profesorul ăsta, cred că de asta sunt ei așa de tăcuți, așa de liniștiți, n-au energie în ei, că nu le transmit nicio energie. Dacă eu vorbesc așa. Așa că, data viitoare, dacă voi mai fi eu în postura unei Iulia, o să încerc să vă transmit energie ca să vă treziți așa. Uite, Eva cum stă așa, aș lua ușa, aș face un pic așa. Da. Vreau să ne rugăm acum la sfârșit și vreau să ne rugăm pentru mama Iuliei, că este încă nu e o situație foarte bună și să ne rugăm ca Dumnezeu să o întâlnească pe Iulia, care este aici, și pe mama ei în mod special. Și da, Iulia ești aici, zicem de tine. Da, pentru lucrul ăsta și dacă aveți voi alte sugestii, motive de rugăciune pentru în seara asta să ne rugăm, o să ne rugăm și după pentru lucrurile astea. Dar poate aveți o chestie la grup cu care ați rămas. Zi, Daria. Nu e de la grup. Au luat săptămâna trecută și bunicii mei și 2 mătuși și soților COVID. Deci suntem așa foarte mulți în adunare cu COVID, așa că să ne rugăm să se facă bine și să nu se mai răspândească virusul la mai mulți. Da. Se oferă cineva ca să se roage pentru asta? Două persoane. Ștefi și Nicolas? Vrei să te rogi și tu? Bine. E ok. Ștefi, poți să începi fetele primele. Tată, Doamne, îți mulțumim pentru această întâlnire, îți mulțumim, Doamne, pentru persoanele care au intrat și îți mulțumim, Doamne, și pentru cele care nu au intrat și te rog să ne binecuvântezi pe toți acolo unde suntem. Doamne, pentru grupurile noastre de studiu, ajută-ne să fim indicatori către cei pentru participanți și să ajungem, Doamne, cuvântul Tău este bună în viețile lor. Mă rog în mod special, Tată, în seara aceasta pentru Iulia și pentru mama ei, să le întărești, să le dai tu vindecare și sănătate. La fel și pentru rudele Dariei, Doamne, mă rog să nu se răspândească virusul și să se poată reîntoarce în adunare. Pentru toate îți mulțumesc și te slăvesc. Amin.
Dacă n-am auzit-o pe Ștefi când a zis Amin. Îți mulțumim, Doamne, și pentru ziua aceasta. Îți mulțumim că mai putut să mai intrăm încă o dată la grupul acesta de Zoom. Îți mulțumim, Doamne, că ne-am putut să ne adunăm împreună aici, Doamne, și să ne ascultăm reciproc, Doamne, și să învățăm unii de la alții. Te rugăm, Doamne, să fii în continuare cu noi, cu fiecare participant, Doamne, cu fiecare consilier, să poți să le pui în inimă, Doamne, cu bucurie, Doamne, suflet când se reîntâlnesc cu participanții. Te rog, Doamne, să îi dai sănătate și familiei lui Iulia, în special ei și mamei ei. Te rog, Doamne, să fii cu ele, Doamne, să le pui pe picioare și să scape de această boală. Te rog, Doamne, să fii și cu rudele Dariei, să le dai și lor sănătate, Doamne, și să nu se împrăștie mai mult COVID-ul. Te rog, Doamne, să fii în continuare cu noi în viețile noastre și să ne ajuți ca inimile noastre să fie deschise pentru Tine, Doamne, și pentru cuvântul Tău. Amin. Mă scuzați, dar n-am auzit când a spus Ștefania Amin. Am crezut că e de la ea, nu se mai aude. Și am crezut că încă se ruga, da. Mulțumim. Hai că se-a luat urma, Nicolas, în seara asta. Trebuie să-ți dea băieții o ciocolată, ca să nu zic altceva. Da, eu am zic de ciocolată. Da. Am abținut să nu o mănânc, încă mi-era... Să le scrii băieților, să le spui că te-au lăsat singur aici, lui Fabi, lui Beni, lui Dani. Nimeni nu ne vrea. Da. Da, nimeni nu mă vrea, pe noi nimeni nu ne vrea. Da, eu mă bucur că ați intrat, chiar dacă a fost o atmosferă din asta un pic așa plictisită, nu știu, tăcută. Dar mă bucur că am reușit să împărtășim unii cu alții metoda pe 3 cercuri, mărturii, ce mai nou pe la grupurile noastre, cu cine am încurajat Dumnezeu și poate faceți o chestie din asta și la grupurile voastre, de acum încolo, chiar dacă nu mai întâlniți. Vorbiți cu ceilalți consilieri, vedeți ce se poate face ca să mențineți în continuare legătura. Cam atât. Mulțumim pentru seara asta. O să opresc că... cred că trebuia să opresc de mai de mult. Da, trebuia.